Hai să nu dăm over rotate. You're out. Eu rămân aici în heaven. Mă duc heaven, sper că nu mă prinde timing. Eu zic să vin apoi, o să dea rotate. A, cis. Acolo sunt 1. My ultimate. One Da, acolo enemy e și... Încă unul. Careful now. Reloading. One enemy remaining. Triple baby. Acolo-i, unde? Stai. Walk off, G. Under. Fuck! Careful now. Spawn one. Deci, under. Spawn one. Going up. Watch your eyes. What? My ultimate's ready. Side, spawn. Remaining. Triple baby. Spawn.